Adormiților robilor tăi, eroi ai neamului nostru românesc din toate timpurile și din toate locurile, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluie! Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratului cel fără de moarte, și Dumnezeului nostru să-i cerem, Domnului să ne rugăm. Care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dăruit viață lumii tale, însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor tăi, eroi ai neamului nostru românesc din toate timpurile și din toate locurile, în loc luminat, în loc cuverteaț, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală ce au săvârșit ei cu cuvântul sau cu lucrurile sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău adevărul Domnului să ne rugăm. Din moș Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale sfinților, măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu, purtătorilor, părinților noștri și ale tuturor sfinților, sufletele adormiților robilor să-i pomeniți astăzi, în corpurile drepturilor să-i așeze, să-i abrațe odihnească cu drepții să-i glume, iar pe noi să ne miluiască Domnul ca o nebună și de oameni iubitori. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor tăi pomeniți astăzi, și fă-lor veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Să fie în neam și în neam și fălore, Doamne, veșnică pomenire. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dă. Stimați reprezentanți ai unităților garnizoanei Galați, onorată asistență, sărbătorirea zilei veteranilor de război din România
reprezintă un moment prin care marcăm un eveniment important din viața celor mai vârstnici ostași armate române care au fost implicați în luptele cele mai mari conflagrații mondiale, al doilea război mondial 1941-1945, de la terminarea căruia se împlinesc 72 de ani. La comanda ostași trece Sprutul, la 22 iunie 1941, veteranii de război de astăzi au primit cu prețul sângelui și al vieții misiunea de eliberare a provinciilor răpite în tragicul an 1940, teritorii pentru a căror revenire la trupul țării, bravii noștri înaintași se sacrificăseră în anul 1916-1918. În întregul război, totalul pierderilor a fost de 794.562, dintre care doi generali, Grigore Bălan și Ionițiu Alexandru, 22.592 de ofițeri, 17.460 suboficeri, 574.000 trupă. În memoria lor, precum și a eroilor din toate timpurile și de pe câmpurile de luptă, vă rog să păstrăm un moment respectuos de reculegere. Să sune trompetă. Și 9 aprilie 1902, în urmă cu 115 ani, primul monarh al țării, Carol I, prin înalt decret regal, a instituit calitatea de veteran de război pentru cei care luptaseră în războiul din 1877-78 pentru cucerirea independenței de stat a României și supraviețuiseră anilor care au trecut de la acel eveniment istoric. Printr-un decret special, li s-au acordat și unele drepturi, pentru ca fiecărui ostaș să îi se asigure liniștea și ocupațiunea pentru tot restul vieții, îi se pun la dispoziție cele necesare în acest scop ca stimulent pentru generațiile viitoare, după cum se stipula la articolul 2 din acel act normativ. Peste 105 ani, de la acel decret regal, în noiembrie 2007, legea 303 sublinia la articolul 5, în semn de recunoaștere a meritelor veteranilor de război pe câmpurile de luptă pentru apărarea independenței, integrității teritoriale și a intereselor României, se instituie Ziua Veteranilor de Război, care se sărbătorește anual la 29 aprilie. Este o zi mare pe care de 10 ani o preamărim și o slăvim. Acest act s-a împlinit la intervenția și în urma solicitărilor Asociației Naționale a Veteranilor de Război și a Ministerului Apărării Naționale. Ne exprimăm și în acest moment solemn aniversar întreaga noastră recunoștință tuturor demnitarilor care au contribuit la adoptarea acestui act istoric. Asociația Veteranilor de Război, încă de la începutul activității sale, a situat pe primul plan redarea demnității, onoarei și respectului cuvenit veteranilor, invalizilor de război, soțiilor supraviețuitoare, precum și asigurarea unor drepturi și facilități, așa cum se petrec lucrurile în țările civilizate ale lumii. La propunerea Asociației Naționale a Veteranilor de Război, Ministerul Apărării Naționale a hotărât ca toți soldații și gradații să fie trecuți în corpul suboficerilor. Circa 500.000, câți mai trăiau atunci, au beneficiat de această avansare onorifică. În anul 1994, grație legii numărul 68,
s-a instituit și a acordat medalia Crucea Comemorativă a celui de-al doilea război mondial 1941-45 veteranilor de război care nu fuseseră decorați cu ordine și medalii de război. Prin decrete prezidențiale au fost trecuți în rândul demnitarilor, fiind înaintați onorific la gradul de general o seamă de colonei similari care au săvârșit pe front fapte de arme deosebite. Amintim cu pioșenie și respect pe generalul Giambașu Vasile, primul președinte al filialei Galați, Asociației Naționale a Veteranilor de Război și membru fondator, contraamiral cu două stele, Anderson Trean, care e înmormântat aici. De asemenea, fost președinte al asociației, general locotenent Cehan Aristide, cavaler al Ordinului Mihai Viteazu, general de brigadă profesor Brezeanu Ioan și nu în ultimul rând, general major Staicu Neculai, fost președinte de onoare a asociației, care acum în iunie se împlinește un an de când a decedat, ne-a părăsit. Doresc să mai evidențiez un eveniment cu valoare în premieră în istoria țării. Declararea la propunerea Ministerului Apărării Naționale de către Guvernul României anului 2015 ca an al veteranilor de război, o hotărâre care ne-a umplut inimile de bucurie, fapt pentru care transmitem și în acest cadru mulțumirile noastre. Și în planul binefacerilor materiale s-au luat unele măsuri care au dus la creșterea nivelului de trai, majorarea indemnizației, a rentei de front, a sporului de front. În încheiere, folosesc acest prilej pentru a exprima cele mai alese gânduri față de toți militarii armatei, din care și dumneavoastră veteranii de război faceți parte. Fără să uităm efortul celor care în prezent, folosind de exemplu dumneavoastră dobândit pe câmpul de luptă, desfășoară misiuni în teatrele de operații, fiind apreciați pentru buna pregătire profesională, dăruirea și participarea cu succes în cadrul forțelor multinaționale, contribuind la acest fel la promovarea imaginii țării noastre în lume. Vă mulțumesc pentru participare și vă adresez un cald și prietenesc cu orice. Oh,